Cătălin și astăzi o să ne jucăm Baby in Yellow. Este al doilea episod. Și nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe ca să fac cât mai multe videouri. Am ajuns la noaptea 3. Să ne uităm pe Baby. Da. Să iau bebele, da, am uitat. La noaptea 3, în episodul anterior, s-au întâmplat multe chestii ciudate cu acest bebe. Prost. Stai acolo. Trebuie să mănânc ceva. Unde era? Ce caută? Punem bebele în gunoi, oameni. Bun. Facem sandwich-ul din cheese. Nu. Numărul 3. Pâine. După aia cheese. Cheese. More cheese. More cheese. Cred că vă plictisește partea asta, dar da. Imediat termin sandwich-ul, punem un mushroom, o bucată de salam și facem sandwich-ul extrem de bun. O să pun. What? What just happened? Nu! De ce e un labirint în frigider? Ce, Doamne, se întâmplă aici? Oare cum nu îngheață omul ăsta? Ajutor. Help. Ajutor. Help. De aici am venit. Ok, cred că trebuie să merg pe aici. Și pe aici. Și după pe aici. Și pe aici. Da, uite. De ce e un... De ce e ușa cu un frigider? Nu e elevator? Aici? Bebe, taci! Nebunule. Bun. Blup. Te-am făcut o pisică. Pisicuța miau miau. Hai. Bă! Stai. Ce? Ajutor! Fugi de jucările al lui Bebe! Ia! Ajutor! Se sparge toată casa! Unde? Aici trebuie! Ce trebuie să fac? What? Emergency! Ce e asta? Suzetă. Cine vrea o suzetă? De demoni. De ce stai acolo sus pe ușă? Bebe nebun. Hai, lasă-mi somn. Bebe nebun. Ce? S-a uitat în sufletul meu. Hei! Scrie. Ce, Doamne, ai?
The sheep. It was cold. Huh? What? Oh no. Bebe. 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 Bebe, te-am îngrijitat. What? Bebe. Good night. Cum adică good night? Nu vreau să dorm. Nu vreau să dorm. Help. Outside. Where I am. Where I am. Where I have to go. De ce e pădea spartă? Zice don't go upstairs. De ce nu? Ritualul satanic. Follow the white rabbit. Aici nu este niciun rabbit. Ok, follow. Help. Lift. Vine bebele. De ce-i plașul lui? Oh, no. Mic. Ok. Ajutor! O să mor din cauza bebelui din Ohio. Am ajuns. Ce? Help. Siege. Psych. Unde pleci? Dă cheia încoa. Dă cheia. Dă cheia. Ce? A? Ce e asta? Asta e muzică? Unul dintre ei, da. O să pun o muzicuță. Se aude măcar ceva? E... Asta. Și asta. Asta. Ok. Asta... Bebe. Uite-o. Nu asta. Nu. Ok. Dacă... Play piano. Măcar se aude ceva acolo. Bebe. Crouch. Crouch. Crunchy. Și ritual satanic. Ritual satanic. Ce e asta? Mergem cu ritualul satanic înapoi. Si.
Zetiu satanic. Bă! Nu mai dați drumul la apă. Ok? Și aici. Bum. Play. Vin imediat. Bebe. Trebuie să intru aici și să deschid ușa. Ok, acum mergem aici. Sau? Și nu... Asta nu era loc? Care nu-i loc de aici? U. Ok. Aici. Cred că vin cu bateria și pun aici, nu? Ok, acum închid. Unde-i bateria roz? Nu. Ce-i ceva asta? Ha? Ok. Nu știu codul, deci... Cred că aici? Da. Asta e un cod? Nu. Smith? Brewster? Ha? Am găsit ceva. Cred că din cod. Aici, nu? Da. Da? Eu n-am pus... Bebe! Cream că am scăpat... Ce da? Cream că am scăpat de tine. Am bine. Hai să căutăm codul. 43. Ce e oare 43? Ce cod? Cred că ăsta. 17. 4 3 1 7. Da. Ok, mă duc să pun acolo ceva. Să vedem. What we can't put there? This battery? No. Where is the baby? The baby? The baby on the ground. What? Blob. Este cam creepy. Sincer, acum pus înapoi bateria, nu? No escape. Don't leave. Sincer, să zic, mi-este puțin cam frică, dar... Doamne... Ăla... E bebele nebun! Copilul din Ohio, cum îi zic eu. What? Am văzut partea asta la YouTuberi. Trebuie să mergi pe aici, da? Să iei cheia rapid, să o bagi aici, după aia vii pe aici pe unde scrie no escape și cauți cheile rapid. Asta. Asta. Și sunt mort! Nu! Vine bestia! Bestia pământului! Ui! Aaaa! Dorm. Fugi. Deja știu partea. Am cheia. Dăm aici. Închidem ușa ca să fie mai greu.
Și te știu unde e. Prima. Și a doua. Bine, rapid fugi. Doamne. Du-te. Ok, aici o să închidem episodul. Pa, oameni!